da, da. Noi suntem ăia de la editare și cam asta am făcut noi de aici. What the hell? Da, cam asta am făcut noi pe toți când ne-am bătut, da. Hai să trecem la episod să vedeți și voi. Da, deci, da, salutare și bine v-am regăsit la un episod. Da, de data asta o să fie cu Fortnite, da, Fortnite ăsta, dar e pe Roblox cu Yanis. Și noi o să dăm 1v1 și deja l-am omorât. Da, asta a fost de test și hai să vedem că începe runda. Ia să vedem eu! Stai un pic, fraților, că bun. 1 cu Yanis. Macarena. Macarena. Fraților, e 2-1, deci 2-1, trebuie să ne baricadăm. Da, o să dureze acest episod foarte puțin timp, dar ok, fraților, nu uitați de like, de subscribe, am uitat să vă spun asta, dar sunt efectiv atât de concentrat să câștig. Să lăsați un like dacă sunteți cu echipa Yanis și lăsați subscribe dacă sunteți cu echipa mea. Fraților, uite așa o țin toată ziua. Ajutor, fraților. Sparge. Fraților, voi vedeți un pro. Aoleu, deci fraților o să fie un episod cu multă splendoare. Deci, da. Sper să nu facem mare ravagii aici. M-am omorât singur, da, lasă. Haide, fraților, stați un pic, noi am uitat să folosim shield. Fraților! E 3-1, bun. Da. Pune-te aici. Ok, fraților. Unde îs? Unde îs? Suntem foarte concentrați. Momentul de față! Da, deci... Da, deci, fraților, hai să vedem aici. Bun. Stați, fraților, că nu mi-am pus bine armele. Bun. Bam! Să-mi spuneți dacă îl vedeți pe Yanis, că eu... Ok, fraților. E efectiv intens rău de tot. Chiar ar trebui să lăsați un like. Ok, fraților. Da, nu prea știu să joc bine. Aoleu. Noi care de-abia am găsit jocul ăsta și nu știm să tragem, da? Yanis, da. Bun, deci, fraților, care era scorul? Pune și ne dăm seama. Da, era 4 pentru mine și 3 pentru el, pentru că mi-am dat seama. Și acum... Fraților, cum era să câștig așa, fraților? Dar eu, fraților, deci, fraților, eu efectiv uit de medkit. Deci, fraților, foarte atent.
foarte, foarte atenți pentru că el ne poate da one hit. După cum vedeți. Da! Frate, revenim! Am revenit, fraților. Deja am venit să-mi scot părul din cap. Bă, ce folosești doar carbon, mă? Folosești de acum și o crotă. Nu! Da, a fost episodul, fraților, de 5 minute că Ianis, în 3 secunde, cam așa am făcut noi acest bravagiu. Hai să fac așa, să nu mă împuște Ianis. Da, și cam asta a fost. Like și subscribe și paș, pa, da, n-am ce să fac.